Iar eu am spus uraniu, mai degrabă titaniu. Am dreptate? Îmi place să-l văd pe Ben cum spune glume. Nu se pricepe deloc. Nu mai pot face asta, până și râsul meu fals pare fals. Ascultă. Ha, ha! Bună glumă, Ben. Încearcă așa. Stai, ăsta e râsul fals? Așa râs la glumele mele. O, Tom, ești tare amuzant. Bromiu, nu-i așa, amice? Cadmiu, tocmai l-am recunoscut. Iod? Iodul e bun. Pisica mi-a furat tungstenul. Iridiul. Tom! Ben! Angela! Ginger! Hank! Talking Tom și prietenii săi. Marele Ben. Hei, iată-l! Comicul Ben! Da, bravo, amice! Nu vă mai obosiți, am fost jalnic. Uf, ce bucurie! Deja știe, prieteni. Dar nu înțeleg. Știu că glumele mele erau amuzante. Priviți acest tabel. Fiecare glumă pe care am spus-o în această seară a fost din coloana cu glume amuzante. Știu care-i problema. Tu crezi că glumele tale sunt amuzante, dar nu sunt amuzante. Oh, de asta nu râdea nimeni. Glumele nu erau amuzante. Nu, problema nu e cu glumele, știu asta. Dar tot lipsește o piesă din acest puzzle. Și voi afla care e. Ha, ha! Cum a fost? Mai bine. Asta a fost tot? Să vedem. Învârtim aici, apăsăm acolo. Oh! Evrica! Mi-am terminat cercetările și mă bucur să spun că am găsit un mod de a face glume care îi vor face pe toți să râdă. Va fi ceva imens. Se pare că sunteți pregătiți pentru niște glume. Știți de ce nu am încredere în atom? După cum știm de la ora de fizică, atomii se regăsesc peste tot. A fost o glumă bună, da? Voi de mine! Ben e imens! Dar cum de a devenit atât de mare? Măritronul, cercetările mele au dezvăluit că ce e mai mare e și mai amuzant. Iar acest dispozitiv mă face instant de 4 ori mai mare. Asta îmi lipsea! Așadar, de ce a traversat găina banda lui Mobius? Ca să ajungă tot pe aceeași parte. Dar de ce râd? Niciunul nu știe ce e banda lui Mobius. Vă liniște, micuțule, eu încerc să râd de excavatorul de pe scenă. Eu cred că ei râd din alte motive. Ai dreptate, am mai văzut această situație. Ei râd de el și îl fac de rușine. Stați puțin, am nevoie de niște apă. Vai de mine, trebuie să fiu atent. Cine vrea să audă o glumă despre o rază de lumină? Asta, prieteni, se numește comedie.
Da, lumea a râs. Exact! Invenția mea, Mării Tronul, mi-a conferit o prezență scenică remarcabilă pe măsura glumelor mele amuzante. Greșești amarnic! Nimeni nu a crezut că glumele tale sunt amuzante. De fapt, toți au râs de tine. În loc să râdă împreună cu tine. Fals! Au râs fiindcă au înțeles jocurile mele de cuvinte și comedia mea inspirată din știință, prieteni. Bă, nu am înțeles un cuvânt din ce ai spus, dar ai fost abuzant. Bate palma! Sigur că da, amice. Iar mă faci să râd, bravo! Nu vom reuși, nu suntem destul de puternici. Împinge! Ce-ar fi să mă duceți odată pe canapea? Nu am toată ziua la dispoziție. Prieten, poate că asta îl va ajuta. Eu sunt Teafăr. Eu nu sunt. Ben l-a mâncat pe Ginger. Nu, Ginger e aici. A fost dezgustător. Ben, nu merită. Dimensiunile tale îți îngreunează viața. Dar nu mă împiedică să fac comedie. Nu e comedie. Nu ai fost amuzant, Ben. Nu ai fost amuzant niciodată. Publicul te contrazice. Toți râd de tine fiindcă arăți ridicol. Ai putea să citești nume dintr-un catalog și reacția lor ar fi la fel. Oh, fii serios. Publicul meu poate să facă deosebirea dintre glumele mele bine gândite și o listă de nume aleatorii. Dovedește-o. Așa voi face. Iar molecula a răspuns osmoză. Ai putea să citești nume dintr-un catalog și reacția lor ar fi la fel. Acum, fiindcă sunt pe val, vreau să încerc niște glume noi. Robert Jones. Susie Dennis. Da, clubul de șah Stan Miller. Michael Smith. Hei, să încerc și eu. Hei, salut, numele meu e Ginger și nu sunt comic. Doug Jones. Vezi, Ben? Sunt la fel de amuzant ca tine. Chiar mai amuzant. Și sunt drăguț. Dă-mi catalogul. Duel între baloane. Nu există nimic mai amuzant. Am vrut doar ca lumea să mă considere amuzant. Dar Ginger are dreptate. Râdeau doar fiindcă sunt imens. Ar trebui să inversez Mării Tronul și să revin la normal. Hei, unde e Mării Tronul? M-am așezat pe el. Și era singurul prototip. Se pare că așa vei rămâne. Se pare că da, doar dacă da. Wow! Wow! Hei, faptul că sar pe tine te face să te dezumpli. Pardon. Știi, toată experiența asta m-a învățat o lecție. Vreau ca lumea să râdă de glumele mele. Pentru asta am nevoie de timp, de răbdare și de străduință. Și așa cum spuneam, deja am schițat un număr ilar în legătură cu gravitația. Pare destul de greu. A fost un râs fals, nu? Tom, te rog, lasă comedia în seama mea. Hei, stai să încerc și eu. Stați că vin. Ginger! Iar m-am așezat pe ceva. Au dublat în limba română actorii
Alexandru Rusu, Sorin Ionescu, Răzvan Bicoveanu, Richard Balin, Georgia Căpărin, Corina Cernea. Traducerea și adaptarea, Stelian Mierluț. Dublajul a fost realizat în studiourile BTI.